A fost odată o femeie care deținea o grădină magnifică. Acolo erau flori sălbatice, magi roșii ca curajul ei, trandafiri palizi ca tandrețea ei și un mic izvor în centru, clar și vibrant. Dar această grădină avea o problemă. Nu avea gard. Așa că trecătorii intrau. Unii culegeau fără să ceară. Unii spuneau: florile tale sunt prea fragile. Alții: ar trebui să le organizez altfel. Și alții încă râdeau ușor între ei. Femeia a crezut că problema era ea însăși. Poate că grădina ei era prea sensibilă, poate că trebuia să devină mai dură, așa că a încercat să betoneze solul. Florile au încetat să respire. Într-o zi, o bătrână grădinară a trecut pe acolo. S-a uitat la grădină și a spus: ce ai nevoie nu este să te închizi, este să construiești 2 garduri, 2, da, unul în exterior, unul în interior. Gardul exterior este făcut din cuvinte simple. Nu, nu acum. Nu sunt de acord. Prefer altfel. Nu explica prea mult. Nu dezbate. Nu încearcă să convingă. Protejează spațiul. Gardul interior este mai subtil. Spune: nu sunt obligată să plac. Nu am nevoie să fiu înțeleasă că să exist. Pot dezamăgi și rămân demnă. Pot să mă aleg pe mine, fără să atac.
protejează stima de sine. Femeia a început să construiască. La început tremura când spunea nu. Se simțea vinovată. O voce veche șoptea: ești rigidă, ești prea mult, nu ești adaptată. Dar a continuat și ceva ciudat s-a întâmplat. Batjocoritorii veneau mai rar. Dominatorii căutau o altă grădină. Și cei care rămâneau mergeau cu blândețe. Apoi, într-o dimineață, a înțeles. A spune nu înseamnă a-ți închide inima. Înseamnă a alege cui o deschizi. Să te iubești nu înseamnă să devii perfectă. Înseamnă să încetezi să te tradezi, că să fii acceptată. A te ierta înseamnă să recunoști: am supraviețuit. Cum am putut? A primi înseamnă a lăsa să intre cei care respectă florile. Și a-ți permite înseamnă a deveni gardianul conștient al propriei tale grădini. Grădina nu devenise mai rece, a devenit vie.